insecte pe care nu ar trebui să le atingi niciodată. Insecta cu numele Kissing Bug. Această insectă acționează exact ca și țânțarii. În momentul în care ea îți ia sângele, ea îți și transmite niște paraziți, care mai târziu se pot transforma într-o infecție. Plus să nu mai zic de faptul că această insectă poartă boala Chagas. Efectele se vor resimți ori instant, ori mai târziu. Următoarea insectă ar fi viespele japonez gigantic. Acest viespe are printre cele mai veninoase ace. Veninul acestuia efectiv distruge tesutul uman, astfel că urmează moartea. Următoarea ar fi furnica glonț, cea mai dureroasă înțepătură din lume, care se simte exact ca și un glonț intrat în piele. Pe lângă asta, veninul acestuia poate să-ți cauzeze diferite probleme de sănătate. Oricât de mare ar fi tentația să atingi acest paianjen numit vagabondul brazilian, nu o face. Veninul acestuia poate să-ți cauzeze moartea instant. Antidotul trebuie administrat exact după mușcătură ca tu să poți să ai vreo șansă să fii salvat. Asta este mușca țețe. Veninul acestora cauzează o boală de dormit, care se termină cu moartea.